Deci, așa cum am spus, nu avem timp de romantisme. Genul programului este acțiune. Așa că să vedem ce este cu clasamentul acesta extraordinar de misterios de data asta. Toată lumea stătea ca pe ghim să afle pe ce loc a ajuns de fapt și cât au contat sau nu au contat hainele pe care le-au adus. Noi astea am luat cina cu Doina și cu Scărlătescu, scuze, cu Chifteluță și... așa, și noi l-am mai întrebat pe Chifti... Bă, pe cine ai mai văzut în cursă, nu știu ce, și el chiar a zis că a avut un avans foarte, foarte mare. Începem în felul următor. Aoleu. Ce e asta? Eram curios să văd ce vrea să facă cu carioca aia pe tablă, de ce s-a apucat să scrie. La ora 19 și 5 minute au ajuns la mine Bie și Michi. Ele au avut o haină. O haină înseamnă 2 minute. Așadar, le scădem aceste 2 minute din ora venirii și rămânem cu ora finală, 19 și 3 minute. Oh my f***ing God, ce s-a întâmplat? Culmea, aveau o haină. Doamne, deci n-am înțeles, băi. Și nu-i suport orașul ăsta. Paipal. Deci, efectiv, nu găsești nimic acolo. Deci, ne-am pierdut 35 de minute, 40, doar să ne luăm hainele pe noi, adică... Și le-au găsit unul singur. Bă, nu știi niciodată ce se poate întâmpla în America Express. Înaintea lor, la ora 18 și 40, au ajuns Andreea și Andreea. Ele au avut 13 haine. Asta înseamnă că din timpul sosirii se scad 26 de minute. Și ajungem la ora 18 și 14 minute. Înaintea lor au ajuns la mine la ora 18 și 29, Jean și Dinu. Vin frații petreguși, care nu știu, am fost atent la oră, dar când am auzit... Au avut 54 de haine. Cât se vrează tot magazinul? Cucărație, cucărație. Cum ați făcut un mol? Ați spart un mol! Incredibil. Să muta cineva și a aruncat din greșeală un sac cu haine. Ce... Peste voi? Ce aveți, bă, băieți? Eu chiar nu-mi dau seama cum au încăput 54 de haine pe ei. Bine, 20 și, mă rog, de fiecare. Dar tot e Dar totuși cum să te îmbraci așa și să vii așa? Noi n-am reușit să facem rost decât de un tricou. Cele 54 de haine le-au adus 108 minute, care se scad din ora sosirii. Ora lor finală este 16:41. Wow. Aproape 2 ore ne-au pus în față. Da. Mă, cumva la câte haine am avut, eram sigur că o să fim cu primi. Cele mai multe, o să fim primi. Mergem mai departe. La 16 și 28 de minute au ajuns la mine Puia și Melinda. Câte? Câte? Nu știu. Puia și Melinda au avut 28 de haine. Asta înseamnă că lor le vom scădea 56 de minute. Câte 2 minute pentru fiecare hăinuță. Ora lor finală este 15:32 cu această scădere. Am urcat în clasament cu ora 48, dar n-a durat mult bucuria în momentul în care am aflat că Pui a ajuns la ora 16. Jean și Dinu au un joker. Nu știm dacă e nevoie. Adică dacă nu schimbă cu nimic clasamentul, nu prea mai sunt șanse să folosim jokerul, pentru că diferența aia de 5 minute nu ne ajuta să urcăm în clasament. Deci era clar pentru noi că o să rămânem la votat, la nominalizați. Doamne ajută să nu intrăm la cursă. La ora 16:00 au ajuns la mine, evident, Cătă și Doina. Bravo, bă! Ei au avut 6 hăinuțe, asta înseamnă că le scădem 12 minute. 12 minute. Salvați. Deci ora lor finală este 15:48. Shit. Lui Scărlătescu în momentul ăla i-a picat față, deci pur și simplu i-a picat față. De 2 ani nu mai zic. Le-au picat fețele. Așadar ăla a fost momentul în care am fost siguri că nu noi avem imunitatea. Ups. Ești nebun. Echipa care nu poate fi votată astăzi și care, împreună cu Cortea și Bordea, sunt feriți de orice pericol și intră direct în etapa 8-a,
sunt Puia și Melinda. Bravo! Felicitări, dragii mei! Și am fericită sunt. Nu vine să cred. Este adevărat că voi nu ați ajuns primii la mine și atunci nu am putut să vă ofer cazare. Nu e problemă. Dar, iată, vă pot oferi imunitatea, iar Cătălin, care a ajuns primul, s-a bucurat de cazare. Și, bineînțeles, de o sticlă de vin. Eu nu m-am gândit deloc la Cătălin și Dăină. Pentru că eram prea fericită că am reușit să iau imunitatea. Mi-a părut bine și că eram imun pentru că eram sigur că o să fiu votat. Ne-am grăbit să ajungem primii. Da. Cred că ne-am entuziasmat de pomană, într-adevăr. Poate că dacă mai opream și mai adunam niște haine. Îți dai seama că imunitatea era mult mai importantă decât un hotel. Că oricum suntem obișnuiți să căutăm cazare, să dormim pe oriunde. Acum hotelul ăla valora zero în fața imunității. Ba nu, pentru mine ar fi fost noaptea mai interesantă. Ia să zic eu acum, cum o să fie noaptea mai importantă decât să fie stage 8? Cum? Incredibil. De ce tărți să mă numai? Nu, n-am văzut. Cam nasol așa ajungi primul, te duci la hotel, crezi că ești în etapa 8. Da. Și după aceea, dintr-o dată, nu mai ești în etapa următoare, că e posibil să fii la vot și să intri și la cursă. Adică vorba aceea mai bine ca noi. Un ride for your life, 100% asumat. Ultimele două echipe au rămas Andreea și Andreea, Bie și Miki. Haideți și voi aici. Ah, da, hai. Noi nu ne așteptam ca Andrelele să ajungă ultimele. Noi aseară, din contră, eu îmi făcusem clasamentul în cap și eram sigur că ele vin la cina de imunitate. Adică speram clar să vină ele. Suntem ok cu asta și vom face frumos și vom lupta. Aceasta este o parte din formula cursei pentru ultima șansă de astăzi, cu care spunem adio regiunii Boiaca și ne mai trebuie o echipă, iar pentru asta trebuie să votați. Pagameș! Mai greu pentru mine decât faptul că sunt în ultima șansă este că sunt cu Andrei, pentru că nu am pe cine să votez. Suntem doar două echipe din care putem să alegem, deci logic o să votăm cu cealaltă echipă. Pe ei nu mai are rost să îi lasă voteze, pentru că votul va fi încrucișat, adică nici nu se poate altfel. Stai să vezi că ți-or să ne voteze. Cum de ce suntem noi ținta tuturor? Păi nu e evident. Suntem o echipă puternică și îmi place jocul, adică. Deci mai suportă asta cu îți place ție să te joci, să te joci, să te joci, să te joci, să te joci. Ce frumos este la ultima șansă, când îți dai cu pardei și până ochi și până urechi, de te arde pielea, de te ia dracii. Ah, da. Run for your life-ul este foarte greu. Noi le-am făcut pe cele mai multe și, deși suntem veterani, nu pot să zic că mă dau pe spate să alerg din nou astăzi. Pentru că ne dorim foarte mult să ajungem în finală. O să încep cu fetele. Andreea și Andreea. Lasă-mă pe mine să vorbesc. Zici, rata e rotundă. Rata este întotdeauna rotundă, așa. Da. Unele chestii se plătesc cât încă ești pe acest pământ. Scorci la obiect, gălățeancă până la moarte, mergem cu Galațiu, Dăină și Scărlătesc. N-au pus ieri pe ultimul loc și atunci a trebuit să plătim polița. Către Dăină și Scărlătescu. Dar și mi s-a părut mie fantastic. Este pentru prima dată când Andrei Antonescu ridică vocea peste Bălan și se spune că Galațiu la putere și la... Cam așa spune. Gălățean că m-am născut, gălățean că folosesc atunci când am nevoie să-mi impun așa un pic respectul. Hai, Dăină și Scărlătescu, alături de noi în cursa pentru ultima șansă, pentru că ghiciți ce? Nu ne e teamă de voi. Galațiu este la putere, într-adevăr, dar vine și Constanța lângă mine și Predealul, e ok. Nu fac probleme. De capul meu. Știu, frate, că și aia sunt buni și aia sunt buni. Bie și Miki. Vă ascult. Dacă până acum ne-a fost semi-greu să votăm, sau nu așa de greu, acum este oribil. Pentru că au rămas de votat cei care ne sunt foarte, foarte dragi. Și... Adică noi nu suntem? După cum s-a subînțeles, nu. Ceea ce însemna că dacă noi, sau Puia și Melinda, poate, erau acolo... Garantă. Dacă erau Andrei acolo, le votam pe ele. Știu. Super. Dar în situația asta, Doinița a făcut cel mai frumos gest pentru mine ieri. Ne-a pus după ea, când eram cel mai praf posibil. Rămân frații, de care am vorbit de la bun început, că noi nu îi vom vota. Deci suntem așa. Ce faci acum? Cel mai apropiat gest frumos pe care l-am primit când am avut foarte mare nevoie îi aparține Doinei, e mai mult decât greu să-i votăm pe frații, având în vedere că i-au stricat o prietenie pentru noi.
I-au învățat bordea și curtea atunci când din nou am avut cea mai mare nevoie. Noi săptămâna trecută am lovit foarte puternic în bordea de dragul lor. Va trebui să-mi calc pe cuvântul de la început, cum că nu o să votez niciodată frații și să votez frații pentru că am ajuns atât de departe în cursă încât nu mai pot alege. De ce n-am numele zap pe noi în condițiile în care cred că ne le-am bătut în ultimele 6 stingiuri de fiecare dată? Pentru că mama a fost căsătorită cu Cătălin și a văzut că nu e în cea mai bună formă. Pentru că Doinița a făcut cel mai frumos gest foarte recent. Și pentru că frații pot încasa chestia asta de la noi fără să se supere. Am luat un glonț destul de puternic, am riscat, bă, ne stricăm prietenia cu Bordea și cu Cortea, ceea ce nu ne dorim. Ca și următoarea dată să ne dați la cioc. Nu, mă, n-am treabă, mă, eu nu-i putem de asta. Mergem mai departe la Bordea și Cortea. Noi am promis la începutul acestei curse că nu o să votăm niciodată frații. Și deși ne-au trimis la ultima cursă total gratuit, nu o să-i votăm nici astăzi. Pentru că vrem ca cuvântul nostru să fie cuvânt și atunci o să mergem pe Scărlă și Doina. Puteau atât de ușor să ne-o servească nominalizarea, așa cum și noi le-am făcut-o lor, că Bordea putea să mă nominalizeze pe mine și să-mi spună, da frate, a fost greu. Când nu avem de ales, atunci când, să zicem, dacă rămânem foarte puține echipe și trebuie să ne votăm între noi. În momentul ăsta, noi putem să ne ținem cuvântul, băiețeală până la capăt. Chiar dacă voi nu vreți. E normal. Păi iubim, deci de acum încolo nu mai există nimic. Nu mai există nimic, da. Însă pentru Bie și Michi n-am semnat așa de mult. Le dorim mult succes astăzi în cursa pentru ultima șansă, dar dacă trec de ea, ne pare rău, ne pare rău, data viitoare s-ar putea să nu mai ținem prietenia asta la nominalizări. Acum, Scârlătescu cu Doina, s-ar putea să nu fi primit foarte bine votul nostru, dar bine nu i-a picat. Nimeni n-are chef să alerge o zi întreagă în cursa pentru ultima șansă cu posibilitatea să plece acasă. Mie nu mi-este teamă. În acest caz, Puia și Melinda, părerea voastră contează enorm. Da, nu știu ce să zic eu. Mă las pe ea să zic. Este o alegere foarte bună. Păi nu e o alegere, că na, trebuie să mai ții conști de ea. O să le votăm pe Scărlătescu și Doina. Mă așteptam ca Melinda și Puia să ne voteze. Ieri, după ce am terminat și a pus Doina ordinea care să pleacă, adică m-a și uimit că nu mă așteptam să mă pună penultima, nu ultima, am fost supărată. Și dacă eu rămân supărată acolo, eu singură, îmi revin după, nu e o supărare pe viață. Dar a venit și mi-a spus de ce sunt nervoasă că sunt pe ultimul loc. Mă rog, astea dintre femei. Acum, între femei, dar acum, na. Totuși, te-a salvat data trecută. M-a salvat, dar și m-a pus puteai ultima. Puteai să-i salvezi și tu de data asta. Nu m-am gândit, m-am gândit la ce s-a întâmplat ieri. Da, mă, e normal să încerci să scapi de echipele puternice. Adică nu mi se pare nimic așa, mamă, ce nașpa când te-a votat sau... Mi se pare normal. Lui Dragoș îi pare rău că l-am votat pe Scărlă pe scuși. Nu știu, am lăsat-o pe ea de data asta. Eu aș fi votat cu Jean, dar... Practic, cred că ea a votat-o pe Doina, asta a fost. Nu știu. Da, așa a fost. Bine, nu vine să credești, prost. Nici mie nu vine să cred. Doamne, stai. Las bine, nu vine să crede, e pun la cap. Iată-ne așadar la cursă. Cătălin a căzut în butoiul cu tristețe. Care butoi? Am căzut direct groapa în... groapa Marianelor a direct în lacul tristeții. Voi sunteți nebun la cap. Oamenii ăștia doi au băut vin cu noi la masă și au mâncat somon și erau mega relaxați. Și brusc... Doamne ferește, îți pică cerul cap. Sunt pregătită pentru cursa, pentru ultima șansă și pentru că mă joc. N-am de ce să fiu tristă, dacă o să ieși din joc, o să fiu. Nu, Cătălin? Haideți, dragii mei, haideți cu mine. Vă pupăm! Baftă! Baftă! Baftă. Dacă mai și iese Scărlătescu, chiar nu o să-mi ieri niciodată, adică nu vreau să pierd. Păi nu o să pierdă, nici mă gândesc că o să pierdă. Bă, nu știu niciodată. Și dacă riscăm o eliminare, jocul devine cu atât mai palpitant. Mă mai lași odată cu palpitantul tău. Da, este punctul meu de vedere. La punctul tău de vedere, suntem deja la 3 ore la ultima șansă. Și nu ți-a plăcut niciodată la ultima șansă? Nu mi-a plăcut nici prima. Nu ți-a plăcut nicio probă din ce am avut? Nicio probă, nu mi-a plăcut nimic. Zero. Nu de ce nu ți-a plăcut? Eu vreau imun. Da, e ciudat. De ce e ciudat? Am jucat cu Cătălin o ultimă șansă și am ajuns pe locul întâi. Am jucat amuletă cu
echipa Andrei și cu Cătălin Stoinița și am câștigat, adică putem. N-avem cum să ne dezicem de la locul 1, adică nu vreau să mă trimită X pe mine acasă. Deci să începem, zic. Hai să afli mai multe despre Aventura America Express. Poți să urmărești podcast Tito Express, care e o producție exclusivă Antena Play. Dar trebuie să te abonezi. Da. Dar e bine să te abonezi. Vamos a bailar, vamos a bailar.